sunt Sergiu Voicu. Astăzi cunoaștem povestea celui mai mare producător de instrumente muzicale din Europa. Cunoaștem povestea fabricii Hora de la Reghin. Să înceapă Hora de la Reghin la România Fast Forward. Reghinul, o localitate cu 35.000 de locuitori, are tradiție întâmplărie și în acel lemn special, cel cu rezonanță. În 1951 se înființează întreprinderea forestieră de industrializare a lemnului, în care se fabricau de la planoare și bărci până la instrumente muzicale. Eu am vrut să mă duc la școală de aviație și tatăl a fost deținut politic și din cauza asta n-am avut voie. Și dacă n-am mers acolo, am auzit că s-a făcut aici o secție de planare și de avioane și m-am dus aici de ucenic. Ei, și atunci când s-a desfințat, m-a repartizat și pe mine la instrumente muzicale. Știați ceva? Aveați vreo cunoștință în domeniu? Nu. Îmi plăcea să lucrez cu lemnul. Nicolae Ciurba este unul dintre primii angajați ai fabricii de instrumente muzicale, a cărei baze au fost puse de Roman Boianciuc. Asta este prima echipă care a funcționat, care a produs cele 35 oameni. 5 de oameni, da. Inclusiv soția domnului Boianciuc, dânsă. Pe cine avem? Gheorghiu Dej. În 59. Da. Și a venit în vizită la... Când a venit în vizită la fabrica noastră. Hai să vede, e un grafic făcut în anul 1951. 37 de instrumente. 5 persoane, 37 de instrumente. În 59, 2192, 63, da. Și aici e și exportul. S-au tot crescut. Da. La 4,5 milioane acum. 4,5 milioane. 4,5 milioane de instrumente în aproape 70 de ani de existență. O performanță pe care Nicolae Băzgan a urmărit-o de aproape, pentru că este în fruntea companiei din 1965, de mai bine de jumătate de secol. Aș vrea să începem cu povestea dumneavoastră de viață. Ce ați făcut înainte să veniți la Reghin și să lucrați la Hora? Eu am terminat Institutul Politehnic din Brașov, Facultatea de Mecanică, specialitatea mașini pentru prelucrarea lemnului. Am fost repartizat în anul 1965 la Reghin, la dorința mea, pentru că aveam o bunică în apropiere de Reghin. M-am gândit să mă reîntorc cât mai repede acasă. Ce v-a convins să rămâneți la Reghin? Aveam 24 de ani și eram șef de secție și conduceam deci o fabrică care avea muncitori de vârsta pensionării. Deci era o mare responsabilitate pentru mine. Când am venit aici acum 50 de ani, dânsul era șef de teche. A fost un șef dur? A fost un șef exigent. Ce instrumente produceați când v-ați angajat? Când am angajat, instrumentele erau puține. Erau câteva biori, câteva chitare. În 1965 produceam circa 15.000 de instrumente muzicale. Bineînțeles că s-a atins și această capacitate de 40.000 de instrumente muzicale. Exportul a crescut în continuare, dar nu numai exportul, ci și cererea internă, datorită avântului cultural luat de viața socială pe care o aveam. Erau tot felul de concursuri, apăruse Cenaclu Flacăra. Mare iarnă, ochii ca tu, floriez în vale. A explodat cererea de chitare și școlile de muzică care funcționau la capacitate maximă. Apoi filarmonicele în plină dezvoltare. În 1980 am intrat într-o nouă fabrică, o nouă investiție care avea capacitatea de 80.000 de bucăți de instrumente muzicale. 90% din producție mergea la export. Și unde exportați? Exportam în America, în aproape în toate țările din Europa. Mă aduc aminte că cele mai multe mergeau în Italia, în Germania
și ultimate în Japonia. Că atunci era în jur la vreo $900 și se vindea un instrument de al nostru. Acum, 6500 de instrumente sunt produse lunar la Reghin. Numai în depozitul în care mă aflu sunt peste 1000 de instrumente. Cele mai multe sunt vândute la export. Avem instrumente muzicale de top. Un lucru care mă face să mă trezesc dimineața cu tot sufletul, să zic așa. Da, e o mândrie. Vă aduceți aminte primul instrument pe care l-ați făcut? Prin 70 și ceva, de la început până la sfârșit, și ăsta care își urmează la concurs la Beniavski. Primul dumneavoastră instrument a plecat direct în concurs? Cred că primul. Aici maestrul Gheorghe Zanfir. Maestrul Zanfir, căruia i-am făcut cel mai mare night din lume. Personalizat pentru el. Personalizat, da, da. Cel mai mare night la care, cu care a și cântat. Au fost perioade grele? Vă amintiți? Au fost. Au fost, au fost. La un moment dat s-a făcut și mobila. Nu mult. Aveam comenzi mai puține și atunci erau niște necesare de mult și ăsta. Și Băzgan a spus, măi, fraților, hai să facem mobile să nu murim. Da, exact, exact. Ați decis chiar să produceți jucării pentru copii din lemnul rămas de la producția de instrumente muzicale. Da, din cât timp ați produs jucării? 3 ani de zile până când a apărut o hotărâre de guvern care ne cerea omologarea jucăriilor. Am renunțat pentru că costurile erau foarte mari pentru fiecare model. Circa 1200 de mărci germane. Pentru fiecare jucărie în pentru parte. Fiecare model, da, da, jucărie în parte. Și aceste certificări erau, trebuiau făcute în străinătate. A fost o companie pe profit, mereu? Mereu pe profit. Nu știu în 50 de ani fabrica să nu fi avut profit. Privatizarea companiei cum a fost? Privatizarea prin metoda Mebo. Ați decis să fiți parte din această privatizare? Ne-am privatizat în 1994, la începutul anului 1994. Reușim să obținem majoritatea de 51,5% din societate. Câți angajați au cumpărat? Capital privat. Atunci au cumpărat peste 600 de muncitori și funcționari acțiuni la societate. Ca să cumpărăm, să devenim acționari, am fost rugați. Și să știți, ca să putem să ne privatizăm, s-a acordat și premiu, ceva premii la muncitori, să-și poată să-și cumpere, să cumpere acțiuni. S-au făcut presiuni foarte mari la nivelul fabricii atunci. Au încercat niște investitori italieni să ne cumpere așa la bani mărunți, însă să mă corupă, să-mi dea bani și n-au reușit. Bineînțeles, cu tot sprijinul dat de oameni din conducerea de atunci a Ministerului Industriilor, n-au reușit să facă nimic. Am făcut o ședință acolo și, uitați, fraților, eu am materie primă de 9 milioane de dolari, respectivă. Dolar, da, exact. Și se cumpere ei, luăm prin metoda Mebo și nu mai cumpărăm noi angajați. Nu mai primiți dividend, adică nu primiți probabil dividend de la început, pentru că trebuie să ne plătim datoriile și astea. Și așa au început. Oamenii, majoritatea au înțeles că, domnule, trebuie să ne plătim datoriile. A doua etapă de privatizare a avut loc în 1996, când am devenit integral în societate privată. Dumneavoastră cât aveți? Eu am 38% din acțiuni. Cea mai mare parte din toată cota? Da, motivul principal pentru care am ținut ca să devin un acționar semnificativ, așa, a fost tocmai teama de așa zisele tunuri, vin și cumpără terenuri și după aceea cumpără societăți, așa, și după aceea distrug totul, vând totul și totul la fierbe. Și am reușit ca să ținem firma cu capital integral românesc. Cum
o companie din România, din Reghin, producătoare de instrumente muzicale, este cea mai mare din Europa. Care a fost cheia succesului? Totdeauna s-au investit, totdeauna s-au adus câte ceva nou. Mare parte din etapele de producție a instrumentelor erau manuale, nu prea erau mașinării. Nu prea erau mașinării, nu. Chiar eu am lucrat și modelam fețe și spate de viori cuțite englezi, din India, din Dalto. Cât de tehnologizată este fabrica? Este o tehnologie de vârf. Firma noastră a avut primul laser din industria lemnului, din țară. Am investit mult, dar am dat și dividende acționarilor. Trebuia investi și mai mult. Că numai așa îți poți crea o siguranță și o stabilitate a producției. Sunteți avansate acum modelul nou. Vedeți aici cum e. Costurile din ce în ce mai mare a forței de muncă impun ca să ne îndreptăm spre roboți care pot lucra 3 schimburi, 24 de ore în continuu. Deci fără să ceară pauză de masă sau pauză de fumat. Un lucru foarte interesant mi s-a părut mie este investiția pe care a făcut-o compania în oamenii care au dovedit că pot să crească, pot să facă mai mult. Este și exemplul tău. Da. Este adevărat că eu sunt unul dintre beneficiarii acestei investiții. Am început ca și muncitor, după ce am terminat școala profesională, m-am angajat la Sete Hora în 1996. Pe urmă, încet, încet am început să evoluez. Am avut ocazia să merg mai departe la facultate cu sprijinul societății. Și pe urmă am ajuns să conduc hala de mașini din cadrul societății. Secția unde ne aflăm noi, secția, departamentul ăsta, ce face? Aici e hala de mașini din semifabricatele și noi facem elementele. Voi le dați formă instrumentelor? Da, noi le dăm formă instrumentelor. De aici pornește practic tot instrumentul. Suntem în secția în care se produc viorile, violele, violoncelele și contrabașii. Pentru fiecare instrument este de muncă aproximativ 7 ore. Sunt 40 de persoane care fac toate finisajele, iar la finalul zilei sunt 50 de astfel de instrumente care ies pe poarta fabricii. Ne aflăm în atelierul de lăcuire a instrumentelor muzicale. Aici instrumentele se colorează, vedeți, au diverse culori, se lăcuiesc cu lacuri pe bază de spirit, pe bază de ulei sau nitro și în final se lustruiesc. Toate, ele stau la uscat cât? Ele stau la uscat între diversele tipuri de lacuri cam 24 de ore, iar în final poate tot procedeul acesta de lăcuire, lustruire, durează cel puțin 5-6 zile. După ce am avut partea de vopsire, instrumentul la ce etapă ajunge? Instrumentul trebuie montat. În primul rând se pune limba, apoi prăgușul, urmează ajustarea gâtului, după care urmează pasirea cheilor, pasirea călușului, legarea cordarului și punerea corzilor, iar în final, proba. Fabrica își produce singură și corzile necesare instrumentelor. Acum, spre exemplu, pentru instrumentele noastre de maestru, o garnitură de corz costă în 100 la 100 și ceva de euro, numai corzi, care o să cumpere două viori cu din astea ieftine cu asta. Vorbim și de inovație la aceste viori. Ce ați inovat? Ce ați inventat special pentru ele? Pentru ele e mecanismul de acordare, care este mult mai ușor de mânuit. El are un angrenaj cu roată dințată, melc roată dințată, roată melcată. Și avantajul este că se poate acorda foarte fin, nu se dezacordează ca cele clasice chei de lemn, așa. Sunetul produs de un instrument este influențat foarte mult de calitatea lemnului folosit la
la producția acestui instrument. Lemnul folosit de rezonanță, molidul de rezonanță care îl folosim, este foarte important, după cum v-am spus, să fie debitat și uscat natural cât mai mult timp. Folosim lemnul de paltin, folosim esențe exotice, unele lemne, palisandru, mahonul. Pentru piesele din interiorul Viorii se folosea și salcie. Concurența e mare la producția de... Concurența este deosebit de acerbă. Cel mai mare concurent al nostru este China. Noi avem mare avantaj a calității lemnului. Avem lemn și de 40 de ani pe China. Tăiat cu 40 de ani, care e utilizat abia acum. Cum vedeți viitorul instrumentelor muzicale? Piața de instrumente muzicale este o piață în declin. Puțin mai găsim care să totuși să exerseze ore întregi la o chitară sau la o vioară, ci preferă tot felul de surogate, tot felul de programele care execută ritmul. Aveți cum să vă adaptați în aceste schimbări? Încercați să faceți ceva? Ne-am gândit că vor veni aceste zile și chiar avem câteva surprize. Un fel de mobilier, să zic așa, de pentru mobilier. Terapia prin vibrație de astea și care vor excita, să zic așa, măduva spinării. Deci și aceasta va duce la o îmbunătățire a circulației. Sunt mai bine de 50 de ani de când sunteți la conducerea acestei companii. Vă pregătiți fetele să preia mai departe afacerea? Vreau să vă spun că mi-ar place să fie o continuitate. Fata cea mare lucrează în domeniu, conduce magazinul nostru Rapsodia din București. Cum vedeți viitorul României? Românul nu e prost. Românul este comod, trebuie împins de la spate să facă ceva. Și dacă e împins de la spate și e supus unui control, face, are imaginație. Și unde ne vedeți peste 10 ani, 50 de ani, 100 de ani, unde o să fie România? Cu asemenea conducători, noi nu avem nicio șansă de supraviețuire. Dacă nu vom ajunge să promovăm competența, așa, nu vom face nimic. Școala a devenit un fel de distracție, așa, sau pierdere de vreme. Trebuie schimbate lucrurile.